Hai, bună ziua, măi prieteni! Am revenit cu un alt vlog, că nu am filmat astăzi deloc și n-am mai pus niciunul de ieri. Da, măi prieteni, și acum am revenit. Am venit înăuntru aici la copii, că să văd ce face copiii. Și sunt aici la ei, la copii. Nicolete, n-am mai asta, că ajunge tolgajica ta. Nu mai fac așa! Ajunge la algaji. Nu mai fac așa! Da, prieteni, uite, Nicoleta e în telefon cu mama sa și râde acolo și face ea de ale ei. Și mai prieteni, vă mulțumesc că mă susține și vă fac și eu abonații. Da, mai prieteni, fac și eu abonații. Hai, vă salută prietenii, tu cu deam. Salută prietenii, acum s-a trezit, a venit de la școală, prieteni. Și când a venit, de când a venit, a dormit non-stop. 3-4 ore a dormit. Azi dimineața nu puteam să-l scol la școală. Și plângea ca să nu se ducă la școală și lua eu și cu bunicul său ca să-l aruncăm afară pe poartă. Hai să te arăt la prieteni. Hai. Unde e băiatul? Uite băiatul, uite-l. Ce face băiatul? A? Da. Stai? Ce ai făcut asta la școală? Am colorat. Ai colorat? Și mai puțin și vacanța. Da. Da? Mâine Da? și poi mâine. Păi mâine o iei. Da. Da? Și? Lasă, atunci stai acasă și te culci. Mai prieten, nu se scoală de dimineață, așa ceva. Și tasă, tot la fel face la somn așa. Când e să plecăm undeva, da-bi luăm, da-bi tragem de el. Hai să vă arăt pe Nicoleta aici ce face. Vorbește cu prietenii, Nico, hai. Hai, vorbește. Ei, tasă, vorbește, babă. Lasă-mă faci. A? Tu și Concu faci așa. Hai. Eu și Concu, da. Hai. Să nu te vezi. Las că vorbește băiatul meu. Vorbește, babă, cu prietenii aici. Și spune ce ai făcut la școală, că te-ai jucat, că... Am colorat. Da. Am... Uai, de s-o penapă, că mai să gărăs tu. Ia. Am colorat, am văzut, Ce? am văzut desene. Da? Da. Ce de faci așa? Ce de faci așa? Ce de faci așa? Uite așa, așa. Ce ai văzut TikTok-ul care am făcut eu cu lambada? Ce ai făcut cu lambada? M-a luat de păr, i-am mai arătat că are abuz, i-am făcut așa. I-am luat de păr. Te-a luat de păr, a? Da. Uite, de ce cauți tu cu telefonul meu? Mereu și m-am gândit măritul. Ce eu râi, bag eu și râi. Andale, ce fă de faci așa? Ce fă de faci așa? Ce fă de faci așa? Uite, așa. Ce fă de faci așa? Ce fă de faci așa? Ce fă de faci așa? Hai că plec afară. Măi, prieteni, să vă abonați și la canalul meu de YouTube. Să fac și 1000 de urmăritori, prieteni. Spune, babă, la prieteni să se aboneze la canalul nostru. Hai să aboneze la canalul nostru. Lui Baba Pen. La lui Baba. Al lui Baba, să facem și noi 1000 de urmăritori. Să facem și noi 1000 de urmăritori. Cădea.
Da? Mihai Luminița. N-ai Mihai Luminiță, să el Mihai Luminița. Când era? Ha? Stănescu Luminița. Ia să vedem ce face ăsta afară aici. Mă cer cu el, mai prieten, să nu mai lucrează și tot lucrează. Nu mai stea în soare, dar tot stă. Da, și prieten, ce rafturi a făcut. Ha? Mamă, ce rafturi. Bă, nu le băgăm în târg. Ha? Să vă le băgăm în târg, ha? Ce spui? Ha? Pangeles, leagă-l. Aha. Leagă-l, dar cum îl legi? Cum? Ha? Aha. N-am mai că tati, filmul cu tati, cărai mica ta. Uitați, prieteni, ce a făcut. A făcut rafturile ăștia. A vrut să pleacă ieri în Germania când am trimis bagajul și nu l-am lăsat. Își face de lucru. Face rafturile ăștia frumoase. Ca să le pun colo în afumătoare, în cămară. Mai e puțin și vine toamna. Vine toamna și trebuie multe, trebuie murături, trebuie... Da. Și trebuie să le punem acolo. Vedeți, prieteni, ce rafturi a făcut? El lucrează, prieten, nu stă, nu stă. Uite cât e căldură afară, el nu stă, dar are umbră aici. Aici are umbră sub pomii ăștia. Am zis să le tai, să le dau jos de aceea. Și acum are umbră, lucrează sub ele aici. Mai prieteni, vă rog din suflet să vă abonați și la canalul meu de YouTube. Mai vă spune și Lambada, mai vă spune și Bianca să vă abonați la canalul meu. Și vă mulțumesc de comentariile frumoase care îmi trimiteți și care îmi dați. Vă mulțumesc mult din suflet. Vă mulțumesc că mă susțineți, mai prieteni, și îmi trimiteți foarte frumoase comentarii. Vă mulțumesc că ăsta o să văd când vine Lambada acum. Da, mai prieteni, haideți că mai revin. Hai, bună ziua, mai prieteni. Am venit și eu cu un alt grup de timp. Un alt grup, uitați că să scol paharele și vasele, prieteni. Scol vasele, prieteni, și acum să le scol. Mă supără copilul ăla mic. Stai numai după ei, numai după ei. Numai supărări cu copiii ăștia. Nu înțelege ăla mic de nicio culoare. Nu înțelege. Dar măi, prieteni, nu mai v-am arătat nimic, că n-am mai filmat de ieri. Am zis că mă duc astăzi la Severin și nu mai m-am dus. La babă, am vorbit cu ea. Baba a zis că e mai bine. Îmi face tratament acolo. Nicoleta a făcut curățenie înăuntru, în casă, eu cu bucătările aici în spate, atâtea vase, numai vase, vase. Vine și să mai dau cu ele de pământ.
minte, nu e cu minte deloc. Zbiară într-o cutie de suc. Nu e cu minte, nu e deloc cu minte, nu se cumințează deloc copilul ăsta. Da, să s-a cumințit de la 25 de ani. Și tot așa e, ca el. Să mă duc la Ian de la pod să văd ce face. Tot a văzut piciorul și piața necăjită până la Dumnezeu de sus. E necăjită. Așa a fost soarta. Soarta ei. Ce faci? Și acum chiar să doar în picior. Uitați ce face, de când zbier la el și nu mă înțelege, nu mă înțelege. Nu mă înțelege deloc. La canalul meu pe YouTube să fac și eu urmăritorii, 1000 de urmăritori, prieteni, vă rog din suflet, vă rog mult mai prieteni să vă abonați și la canalul meu ca să fac și eu urmăritorii. Vă mulțumesc de comentariile frumoase care mi-ați trimis și o să vă arăt și eu lucruri mai frumoase, mai știu că nu prea am filmat, nu prea mai supărată, mai cu baba, mai cu fetele alea, peste tot, nu mai supărare. Peste tot. Plătește de să mănânc, nu mai vine nici să mai filmez ce fac. Dacă mă gândiți. Uite ce zbiară ăla înăuntru. Uitați ce face, ce zbiară, ce face. El a golit cu Iza, a golit piscina și a luat-o vântul și a dat-o peste cap. A fost un vânt aseară la noi, am crezut că le-a acoperit și ele jos după noi. Și acum să scot piscina aia, să o punem la loc. Nu știu, să mai bag apă în ea, să nu mai bag. Ca anunțat ăștia, numai vijelii, numai furtuni, numai toate modele a făcut, zice ăștia pe telefoane. Da, mai trebuie. Îmi supără copiii ăștia. Mai pot nicio cu ei. De atâta supărare, nu mai pot. Uitați ce face înăuntru. Uitați ce face înăuntru. Noi m-am ajuns astăzi la babă, că nu prea m-am simțit bine, nu mai m-am dus. Și așa a zis că mâncare are, că nu dă drumul doctorița aia astăzi, că se vadă mâine, că nici n-a venit la ea. Care se treacă
numai dureri, numai durere pe ea. Să-i treacă măcar. Asta e viața. Pahare de la suc. Deci m-au mâncat cu sucul, m-au mâncat. Sucul m-a terorizat, sucul. Numai suc toată ziua. Apă de la pompă nu bea, numai suc. Acum să iau apă să limpezesc. Da, prieteni, mă duc aici la pompă să iau apă. Să limpezesc vasele ăștia și gata. Acum mai am vasele ăștia. Acum pahare din ăștia să bea suc. Nu, să duci în vitrină acolo și ia paharele la rând. Să vină ea Mădălina acasă și se ocupă de vasele ei. Se ocupă și de copii și de vasele ei. Da, prieteni, vasele ăștia
sora mea nici nu mi-a mai răspuns. Mă, eram supărată. I-am zis, lăsați-vă în pace și gata cu telefoanele, închid telefonul. Am închis telefonul și n-am mai vorbit cu ei. Gata. Acum să le vezi iar în spălate. Carnea asta de aici, de la afumătoare sub bag în ladă. Să-mi curge aici pe masă. Gata, prieteni. Terminai vasele și vă rog să vă abonați și la canalul meu. Să fac și 1000 de urmăritori, prieteni, și vă mulțumesc pentru comentariile frumoase care mi-ați trimis și de aprecierile care îmi dați. Vă rog mult din suflet să vă abonați și la canalul meu, da, prieteni? Hai că mai revenim, prieteni.